Mulți români călătoresc cu mașina vara în concediu spre sudul Greciei și drumul poate deveni o corvoadă. Poți face lejer 14-16 ore până în Lefkada sau în Atena. Așa că un popas cred eu că este necesar. Salonic este un centru cultural, are repere antice, dar cel mai important este capitala gastronomică a regiunii. Capitala pofticioșilor, mai bine zis. Așa că este un popas perfect în drumul tău către Atena sau către insula preferată din sudul Greciei. În clipul de azi o să vedem două cartiere emblematice și o să ne concentrăm pe preparatele locale. Așa că nu uita de share, like și abonare și rămâi până la final pentru ca să poți să vezi ce poți face o zi aici în Salonic sau mai degrabă ce poți mânca aici. Clipul ăsta este pentru pofticioși. Prețurile de aici sunt mai mici decât în stațiunile la mare, așa că te vor surprinde plăcut. Să începem!